Bună ziua tuturor! Sunt Rory și în acest clip vă voi prezenta cum să folosiți navigarea vocală pentru a parcurge cursul de asigurări. În zona din dreapta jos a paginilor din interiorul lecțiilor, regăsiți meniul de navigare vocală. Comenzile acceptate sunt pagina următoare, pagina anterioară, citește pagina sau oprește lectura. Dacă este enunțată clar, comanda vocală se va executa în aproximativ 3 secunde. Activăm acum navigarea vocală folosind butonul din meniu. La prima activare de pe dispozitivul dumneavoastră, va trebui să acceptați accesul la microfon pentru a putea prelua comenzile vocale. Dacă lucrați de pe telefonul mobil sau tabletă, este important să activați opțiunea corespunzătoare pentru a realiza compatibilitatea cu funcțiile echipamentului mobil. Atunci când opțiunea pentru telefonul mobil este activată, nu veți putea transmite comenzi vocale în timp ce ascultați lectura unei pagini, putând să reveniți cu comenzi vocale doar după ce lectura s-a încheiat când veți auzi un semnal audio de informare. Este de asemenea important să setați ca ecranul dumneavoastră mobil să nu se închidă automat sau să se închidă la o perioadă de peste 10 minute, astfel încât să nu pierdem accesul la microfon. Atât timp cât ecranul telefonului este menținut pornit, dumneavoastră veți putea adresa comenzi vocale și asculta cursul în timp ce călătoriți sau vă relaxați privirea. Dacă ecranul telefonului s-a închis din greșeală, schimbați pagina manual și reactivați navigarea vocală. Pagina următoare. Citește pagina. Spor la învățat și ne revedem pe platformă.